Privește până la final. Nu am mai văzut un om atât de hotărât. După o ceartă puternică cu soția, acest tânăr și-a luat lucrurile și a plecat singur în munți. Dar nimeni nu se aștepta ca el să transforme o zonă sălbatică într-o adevărată locuință ascunsă sub pământ. Totul a început din cauza unei probleme simple, dar importante. Tânărul avea un loc de muncă prost plătit, câștigând doar câteva sute de dolari pe lună. Simțea că viața lui nu se schimbă și voia să folosească economiile strânse pentru a începe o mică afacere. El credea că aceasta era singura cale de a-și schimba viitorul, însă soția lui nu a fost de acord. Pentru ea, acel plan era prea riscant și putea pune familia într-o situație și mai dificilă. Discuția dintre cei doi s-a transformat într-o ceartă puternică, iar într-un moment de furie, tânărul a luat decizia de a pleca. Fără să privească înapoi, a mers direct spre munți. La început, soția lui a crezut că era doar o reacție de moment și că se va întoarce după câteva zile. Dar zilele au devenit săptămâni, iar săptămânile s-au transformat în luni. Nimeni nu și-ar fi imaginat că el nu doar că va rămâne acolo, ci va începe să construiască ceva incredibil cu propriile mâini. Când familia l-a găsit în cele din urmă, toți au rămas uimiți. În mijlocul pădurii, lângă un pârâu, tânărul nu trăia ca un om pierdut. Construise un adăpost subteran complet funcțional. Avea un loc sigur pentru dormit, provizii de mâncare și chiar un spațiu unde putea găti lângă foc. Ceea ce a surprins cel mai mult pe toată lumea a fost faptul că acel loc nu semăna deloc cu un adăpost improvizat. Tânărul proiectase fiecare detaliu cu mare atenție. A ales locul perfect lângă apă, a săpat fundația manual și a creat un sistem de scurgere pentru ca ploaia să nu pătrundă în interior. Fiecare decizie demonstra răbdare și inteligență. Prima etapă a fost săpătura adâncă în pământ. Cu unelte simple, a îndepărtat cantități uriașe de sol până când a obținut spațiul dorit. Apoi a întărit pereții cu materiale rezistente pentru a preveni prăbușirea structurii. Munca a fost grea, dar el a continuat zi după zi fără să renunțe. După consolidarea structurii, a început să transforme spațiul gol într-o adevărată locuință. A amenajat zona de dormit, locul pentru gătit și spațiile de depozitare. Focul amplasat lângă adăpost îi oferea căldură în nopțile reci, iar designul inteligent îl proteja de vremea rea și de pericolele pădurii. Când soția lui a văzut rezultatul final, emoțiile au fost greu de descris. Cel care plecase furios în munți nu era un om învins, ci cineva care își construise propriul refugiu prin muncă și determinare. În loc să găsească un bărbat pierdut, ea a găsit un om mai puternic și mai încrezător decât înainte. Deși videoclipul durează doar câteva minute, această construcție a necesitat peste 9000 de ore de muncă, răbdare și perseverență. Fiecare lopată de pământ și fiecare parte a adăpostului reprezintă voința unui om care a refuzat să renunțe. Dar tu ce notă i-ai da acestui adăpost subteran? Dacă nota maximă ar fi 500 de puncte, câte puncte ar merita pentru idee și execuție? Scrie răspunsul în comentarii.